nou video. La canalul ăsta sunt un pic lăgăsit. Am băut suc rece. Încercăm să jucăm să noi niște stambucări. Știu că n-am postat deloc cu stambucări pe canalul nostru, dar încercăm. Ne vedem data viitoare. Acum era să spun că ne vedem data viitoare. Nu s-a făcut. Să vedem. Am skin-ul nostru preferat. Hai să luăm. Hai să luăm skin-ul nostru preferat. Ce să facem așa? Niște mape. Hai să fie 12 numai. Să vedem, punem. Să vedem asta. A doua punem asta. A treia. Ceva ușor. A, da, fraților, îmi pare rău că nu mai am postat zilele astea. Da, știu asta că foarte mult. Mulți nu se uită. Mulți oameni nu știu de canalul meu. Dar am o întrebare pentru voi. Foarte sincer. De ce nu mă uitați la mine? De ce nu vă abonați? De ce nu dați like? Eu nu m-am făcut nimica. Eu vă spun. Nu vă oblig. Nu vă oblig deloc. Dacă nu vreți. Bună, vă dați voi acolo abonare, un like. Totuși, nu costă 50 de lei. Costă un like. Costă 0 bani. Aoleu. Bă, da. Bă, da, bun, și eu sunt. Aoleu. Aoleu. Am o sută. Bă, nu înțeleg. Hai, am mașină numai aici. Aoleu. Da-te, mă. Bă, ești posibil să l-am făcut acolo. Oare mă întreb, oare toată lumea știe schema asta de aici? După aceea am făcut o grămadă de gheșăm, dar eu sunt primul care mă aoleu. Înțeles sensul. Aoleu, dar cam nu obis. Păi, am crezut că dă cu amendare. Da, am studiat. Bă, nu înțeleg care e faza cu oamenii ăștia. Deci că-s boss. Mai dăm un meci că am timp. Am timp să stai să să văd. Da, cred că mai am timp să joc încă un meci. Tot la fel. Scuzați că nu mai am postat, dar nu prea mai am postat de canalul ăsta. Știu de ce. Cred că toată lumea știe de ce. Cred că toată lumea știe. Suntem 6 abonați care să respect pentru ei. Foarte mare respect. Da, unii, așa nesimțitios. Așa nesimțitios. Că nu știu să dau la abonare. Cred că dacă fac ei canal, să nu-i dai abonare, te înjură pe față, mă.
Am dat și astăzi la unul, m-am sunat pe față că de ce nu i-am dat like. Îmi pare rău, Angelina, dar nu cred că ai urechi potrivite pentru trucul ăsta. Nu de asta, mă, dar îmi place să... Nu. Trageți piciorul dansator, atingeți podala cu talpa. Aproape orice step presupune asta. Aoleu. Te rog să te concentrezi, Gracie. Nu știu ce a fost aia. Asta Dar e serios, dansatorul. astăzi mama până la unul mic Loviți a podala avut călcând. 30 de oameni. Efectiv, m-am jurat pentru că nu i-am dat like la un video. Pare distractiv. Serios, nu înțeleg de ce ai sunat dacă nu i-ai dat like. Nu mai trebuie Dar avea ceva like, nu, 40-50. Bă, și nu știu, mă văd că m-am abonat. Bă, și nu i-am dat like. Bă, așa m-am jurat de toți mulți. Mai așa m-am mai E bine nevat. să exersezi elementele Am zis principale. că Trebuie să stăpânești i-am dat pașii de și bază înainte de a continua. Dar îi stăpânești i-am dat aia să nu mai urmăresc. Nu înțeleg. De ce s-au supărat sau oamenii că nu îi dai un like? Eu nu mă enervez că nu dați like-uri sau subscribe. Uite ce repede mă mișc. Dacă doriți. Așa Dați voi un e mai bine. like, subscribe. Eu nu vă oblic. Stepul tău nu se Caitelor. aseamănă cu cel al domnișoarei Dar nu Luzin. înțeleg. De ce unii oameni foarte răi? Ar trebui să Dacă exersezi nu puțin dai mișcările like sau ușoare. subscribe, Pentru că nu m-am știi, întrezit. am întâlnit și astăzi un youtuber Că dansezi mai foarte mare bine. decât mine, Privește, mai mare decât Angelina, unii. știi Am o văzut unul nouă care avea șmecherie? 40 Vrei să mă ajuți, te rog? de mii. Nu știu. Cred că Valeu. bată. Foarte multe abonați. Sincer. Iar acum, permiteți-mi să vă prezint un truc special pentru voi. Abracadabra! Abracadabra! Dă-i Angelinei o diademă sclipitoare. What the fuck? Opa! Oh, nu! Angelina? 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 A? Angelina? Da, fraților, îmi pare rău că nu mai am... Angelina? Nu prea îmi pare rău că nu mai am postat. Ce bine că nu Dar mai vă jur, de cașcaval. nu prea o să mai postez. De ajutor. Mulțumesc, Gracie, dar aștept să mai exersezi puțin. Încă mă doare Aoleu. ultimul truc. Bine, mă descurc și singura. Alice, te rog să-mi dai pachetul Nu tău. sunt așa rău. Promit Da, să fiu atentă. ca să vă spun că de ce nu vă abonați așa. Dar toată lumea acum, nu știu, să uită lumea la postările mele. Dar acum voi vă întrebați de ce nu postez videouri interesante sau ceva. Ce să postez, fraților? Dați-mi și voi idee. Am deschis aia de idei. Am deschis. Uitați să pornesc pasărea imaginară. Am deschis aia de mesaje. Dar nu înțeleg de ce nu scrieți. Am văzut că la câteva videouri a scris unul. De arahide. Care m-am uitat, i-am răspuns. Asta am așteptat. Să dansez Și ăsta cred că e penultimul video care o să postez. pentru începători. Știu, nu prea mai mult mă pricep la mod. Cu pașii de bază. Mi-a plăcut să învăț. Nici eu. Nu trebuie să învăț dansuri grele să mă distrez. Am uitat că Da, nu te toată bă. lumea e ca mine. Încep cu lucruri
Aoleu. Târșâie și schimbă. Târșâie și schimbă. Bravo! Grăbiți ritmul pe măsură ce muzica devine mai rapidă. Băi, spus, botul mă bate. Îmi pare rău, Gracie, dar nu cred că ești pregătită pentru acesta. Domnișoară Mimi, acordați-mi un minut. Băi, spus, îl bat. Nu uita că în dans nu poți să o iei pe scurt. Bine. Dar credeam că știu să dansez step. De ce mi-e atât de greu azi? Nu prea ai dansat. Ok, bine. Și acum pe cineva. Dansatorii celebri Da, învață se dăm. pașii Da. fundamentali. Păi, de timpul ca să fac în mă voi să dau mai eu cum. Prieteni, serios, care îmi place? Care îmi place să fac videouri, dar nu prea îmi place să văd că nu mă urmăriți și așa. Acum, la video ăsta, tot o să mă înzurați ca dacă că spune, da, ce mă, ne înveți pe noi să dăm ție subscribe și din alea. Dar ce suntem noi aici, câini? Bă, prieteni, dacă vreți voi, dați sau nu. Dar vă rog frumos, dați și voi să nu fiți oameni din alea. Așa, și acum hai să povestim și noi, că aproape tot video. Aproape. Da, și eu să joc ca lumea. Și cu este nu mai poți. Fraților, cam atât a fost episodul. Îmi pare rău că nu mai pot să filmez. Dar mi-ajunge. Scuzați că nu m-am postat zilele astea. Și îmi pare rău. M-am postat acolo. Acum bag bani, nu? Da. Aoleu. Să fi spus așa Da, ceva fraților. și n-am ascultat. Ne vedem data viitoare Că nu știu totul. la un nou episod sau poate un video din ăla mic de pe TikTok-ul meu. Ne vedem data viitoare. La revedere. A, da, și să vă spun. Și să vă arăt ceva. Stați un pic. Vă arăt imediat. Like și subscribe. Dacă nu, vine zombie elevă. Vine doamna profesor și îți dă 2 la matematică. Ne vedem!